Există două tipuri principale de fenicul de crescut în grădină, în funcție de modul în care intenționați să-l folosiți, pentru frunze sau pentru bulbi. La prima vedere, frunzele de fenicul și mărar pot arăta destul de asemănătoare. Cu toate acestea, frunzele de fenicul tind să fie mai lungi decât ale mărarului și bineînțeles că au arome distincte. Semănați semințele de fenicul primăvara, după ce amenințarea înghețului a trecut, undeva în luna aprilie sau la sfârșitul lunii martie. Este nevoie de 60, chiar 90 de zile pentru ca majoritatea soiurilor de fenicul să se maturizeze. Un loc de plantare însorit cu un bun drenaj al solului este cheia. Feniculul nu trebuie plantat în aceeași zonă cu mărarul sau coriandrul, deoarece poate apărea polenizarea încrucișată și poate afecta aroma semințelor. De asemenea, poate inhiba creșterea roșilor și a fasolei, așa că evitați să plantați fenicul lângă oricare aceste culturi. Semănați semințele de fenicul la aproximativ 1 cm adâncime. Plantele ar trebui să fie distanțate la o distanță de 30 de cm între ele și de obicei nu vor avea nevoie de o structură de susținere. Recoltați frunzele de fenicul după cum este necesar pe tot parcursul sezonului de creștere pentru o utilizare proaspătă. Este folosit atât în preparate crude cât și gătite. Recoltarea frecventă va promova un obicei de creștere mai stufoasă. Bulbii pot fi recoltați de îndată ce baza tulpinii devine umflată. Îngrijirea plantelor de fenicul este ușoară. Plantați fenicul în sol umed, fertil și bine drenat. Feniculului îi place solul umed, dar nu prea umed. Udați ori de câte ori solul se simte uscat. Planta crește cel mai bine la temperaturi de 20 de grade Celsius și la niveluri moderate de umiditate. Nu preferă nici căldura extremă și este sensibilă la îngheț. Nu are nevoie de îngrășământ, dar va aprecia puțin compost adăugat în jurul bazei rădăcinilor.